Vorbesc astăzi despre rata Sharpe, care ne poate ajuta să evaluăm randamentul unei investiții în raport cu riscurile asumate. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că voi face o comparație între două ETF-uri reale pentru a înțelege mai bine rata Sharpe, dar și alți indicatori care trebuie luați în seamă. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Aveți investiții în ETF-uri? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Rata Sharpe este un indicator financiar folosit pentru a evalua performanța investițiilor ajustată la risc. În termeni mai simpli, ne arată cât de mult profit am obținut pentru fiecare unitate de risc asumat. Indicatorul a fost dezvoltat de către economistul William F. Sharpe, care a făcut și modelul de evaluare a activelor financiare, pentru care a luat premiul Nobel pentru economie în 1990. Rata Sharpe este egal cu randamentul portofoliului minus rata fără risc, împărțită la deviația standard a portofoliului. Randamentul portofoliului este profitul obținut din investiție. Rata fără risc este randamentul unei investiții considerate sigure, cum ar fi obligațiunile guvernamentale. Deviația standard este o măsură a volatilității riscului investiției. Haideți să vedem cum interpretăm rata Sharpe. O rată Sharpe mai mare indică o performanță mai bună ajustată la risc. O rată Sharpe mai mică sugerează că investiția nu a generat suficient randament pentru riscul asumat. O rată Sharpe negativă înseamnă că investiția a avut o performanță mai slabă decât rata fără risc. În esență, rata Sharpe oferă o modalitate standardizată de a evalua dacă randamentul unei investiții compensează în mod adecvat riscul asumat, indiferent de tipul de investiții. Rata Sharpe este utilă pentru a compara performanța ETF-urilor, ținând cont de riscul asociat cu urmărirea unui anumit indice. De asemenea, poate fi folosită pentru evaluarea randamentului unei acțiuni individuale în raport cu volatilitatea prețului acesteia. Acțiunile individuale pot avea rate Sharpe mai volatile, cu potențialul unor valori foarte mari, dar și foarte mici. Deși obligațiunile sunt în general considerate mai puțin riscante decât acțiunile, rata Sharpe poate fi utilizată pentru a compara performanța diferitelor tipuri de obligațiuni, cum ar fi obligațiunile guvernamentale sau corporative. Rata Sharpe este un instrument comun pentru a evalua și performanța fondurilor mutuale, ajutând investitorii să compare fonduri cu strategii de investiții similare. Este interesant că rata Sharpe poate fi utilizată pentru a evalua performanța generală a unui portofoliu diversificat, luând în considerare riscul total al portofoliului. Pentru a înțelege mai bine, să analizăm două exemple de ETF-uri. ETF vine de la Exchange Trading Fund și este un coș cu mai multe instrumente financiare. În general, un ETF pe indici bursier va avea o rată Sharpe mai stabilă datorită diversificării, pentru că o unitate de fond la un ETF conține practic o mică parte din toate acțiunile indicelui. Avem pe ecran două ETF-uri așa cum apar ele la brokerul XTB. Compar Dow Jones Global Titans 50 ETF cu Euro Stoxx 50 ETF și putem observa diferențe semnificative în ceea ce privește randamentul, riscul și corelația cu indicele de referință. Să facem o analiză detaliată. Din punct de vedere al randamentului, Dow Jones Global Titans are un ROA care se traduce prin Return on Assets de 19,05%, ceea ce indică o eficiență mai mare în generarea de profit din active. ROE, Return on Equity, este de 38,6%, ceea ce sugerează o rentabilitate mai mare a capitalului propriu. Alfa pe 3 ani de 4,38 demonstrează o performanță superioară față de indicele de referință. Euro Stoxx 50 ETF are un ROA de 5,82%, vizibil mai mic decât cel al Dow Jones Global Titans, indicând o eficiență scăzută.
ROE la cel de-al doilea ETF este de 17,86%, de asemenea mai mic decât primul ETF, sugerând o rentabilitate mai scăzută a capitalului propriu. Alpha pe 3 ani este de 2,81, mai mic decât Dow Jones, dar totuși pozitiv, indicând o performanță bună. Din punct de vedere al riscului, primul ETF are o deviație standard la 3 ani de 17,87 și indică o volatilitate mai mare. Beta pe 3 ani de 1,03 sugerează o sensibilitate similară cu piața. Cel de-al doilea ETF are o deviație standard pe 3 ani de 15,96 și indică o volatilitate mai mică. Beta pe 3 ani 1,04, de asemenea indică o sensibilitate similară cu piața. Dacă comparăm ETF-urile din punct de vedere al ratei Sharpe, la primul ETF este de 0,57 față de al doilea ETF la care este 0,81. Aici se observă o diferență importantă. Deși Dow Jones are un randament mai mare, al doilea ETF are o rată Sharpe mai mare, ceea ce înseamnă că pentru riscul asumat, E1-2 a avut o performanță mai bună. Haideți să facem acum comparația din punct de vedere al indicelui de referință. ETF-ul Dow Jones Global Titans are un R pătrat pe 3 ani de 85,29 și indică o corelație puternică, dar nu perfectă cu indicele. E1-2 are un R pătrat pe 3 ani de 98,58, ceea ce indică o corelație foarte puternică, sugerând că urmărește foarte fidel indicele Eurostoxx 50. În concluzie, Dow Jones Global Titans a generat un randament mai mare, dar cu o volatilitate mai mare. În schimb, E1-2 a avut o volatilitate mai mică și o corelație mai puternică cu indicele de referință. E1-2 are o rată Sharpe mai mare, ceea ce înseamnă că pentru riscul asumat a generat un randament mai bun. Alegerea între cele două ETF-uri depinde în definitiv de toleranța la risc a investitorului și de obiectivele de investiții. Dacă se caută un randament mai mare și se acceptă o volatilitate mai mare, Dow Jones Global Titans poate fi o opțiune. Dacă se preferă o volatilitate mai mică și o urmărire fidelă a indicului, E1-2 este o alegere mai bună. Este important de reținut că performanța trecută nu garantează performanța viitoare. Pentru a lua decizii de investiții informate, este important să o folosim împreună cu alți indicatori financiari, cum ar fi rata Treynor, despre care voi vorbi în episodul viitor. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multă lume. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre modelul de evaluare a activelor financiare dezvoltat inițial tot de William F. Sharpe.